Salutare tuturor! Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Brawl Stars și vom juca câteva meciuri de Brawl Stars. Am 80 de brawler din 89. Mai trebuie câțiva. O să apară și noul brawler unic, așa cred că o să mai trebuiască vreo 10, dar dacă fac brawlerul Mr. P cu credite, mai trebuie iar 9 și na. Dar sper să nu mai apară, vreau să iau o pauză mai lungă ca să pot să-i fac pe toți. Și mă gândeam că dacă am 745 de gemuri, să-l iau pe Mr. P, dacă să-l iau sau să nu-l iau. Chiar nu știu, că nu mai am răbdare, că totuși o să vină alți brawler și nu o să mai am timp să-i fac pe toți. Așa că scrieți în comentarii. Nu uitați să dați un like și subscribe și începem cu primul meci. Jucăm la solo showdown. Așa, bun. Și jucăm, cred, cu... Hai să mai jucăm un meci cu Ember, că am mai jucat și înainte. Bun. Cred că vom face o serie, am mai jucat niște videoclipuri cu Thanos sau mai multe personaje, că nu aveam idee ce să fac, dar mi-a venit ideea să fac Brawl Stars. Am zis de ce să nu Bun, luăm astea, asta de viață. Așteptăm puțin să mai dea, așa. Este și crău. E aici, cred că e cel mai bine de tot. Hai că moare ăla, o să moară imediat și crău. Bun, moare și Melody acolo, care puțină viață. Să omor și pe Viper. Am murit, dar sper să nu-ți cade din trofee, doar atâta. Bine că ne-a de o trofee. Bine rău, zic eu. Am făcut și 10.182 de trofee. Din legendărie asta, apropo, nu mi-a picat nimic, mi-a picat doar un skin. Mi-a picat skinul ăsta pe Willow. Your creeps are my peeps. Și aici am terminat și PES-ul, am avut 3 star drop-uri, că am făcut mai multe meciuri și am mai luat și de astea. Și de legendărie ăsta mi-a picat un gadget, mi-a picat pe Derry sau nu mai știu, ia stai să văd. Stați să văd! Dar, stați să văd. Bun, aici mi-a picat ăsta, parcă ăsta, nu știu sincer, nu mai știu. Bun, vreau să joc un meci la trio, că singur nu prea pot. Și jucăm și cu Frank, de ce nu? Am făcut și Gold 2, aveam Gold 1 până acum, am mai scăzut. Era să ajung la Silver, era să ajung aici, iarăși, dar m-am oprit aici și m-am activat să joc bine. O să joc cu ăsta și vom juca la trio. Sper că măcar să... Îmi place mult superul lui Frank, că sparge și perete și brawlerii. Îmi place mult. Bun. Aici sunt ăsta. Îl sparg, că voi duceți-vă să atacați brawlerii, că vin și eu. Nu înțeleg ăsta de ce am mai venit când am văzut că eu m-am dus deja să... N-are încredere în mine sau ce? Aici este... Îmi plac mai mult brawlerii care stau pe distanță, dar... Deja mi se par mai slăbut, că până te duci și în el să locuiești. Te omoară brawlerul ăla, asta nu. Am murit. Trebuie, iar să zic, El Primo să avem puțin grijă până vine celălalt jucător.
Sau poate să se ducă la altatea, să fie și... Bun, acum am venit și eu, uite-l pe nou, iar Frank. Mi-am dat degeaba super, dar nu e nimic. Iar am murit, mi-a dat Barney, dar nu cred că este așa de bun, dar... În fine. Acum... Bun. Bun, Frank. Nu, Frank! Hai să-i dau super. Asta. Și... Asta. Mai era din asta. Nu, să nu zici fermă. Numai singur. Acum nu mai sunt singur. E perfect. Să luăm mărute. Nu e ultimul. Cred că o să mai fie iar. Tocmai cred că deschidem și un Star Drop, sigur. Sau? Nu. Nu, de ce nu? Nu. În fine, hai să luăm alt Brawl. Hai să luăm pe Boc, am văzut că chiar a jucat bine. Hai să vedem dacă poate să... Eu odată cu Bo, când am jucat la knockout, am omorât tot ce toate rundele. Fai de mine, are deja tot Brawler. Bun, fugim acum cu Bo. Hai, dă-i tu. Am ajutat, cred că și eu puțin. La ce mai mică, cum se numește? Mamă, Doni! Era Doni, tam. Așa. Da. Am uitat și eu. Acolo este tare. Fix asta care are tot Brawler. Se pricepe că m-a omorât. Sper să câștigăm să-mi dea 10 trofee ca să pot să fac 10.200. Nu cred. Nu. Este acolo. Stai să-i dau. Nu mai merg. Eu am omorât. Maple și Maple de mine. Angelo e bun că merge pe apă și merge și și. Eu dacă i-am legat în mai era un șir și era și Angelo este aici, vreau să l-o luăm, că nu este chiar foarte bun. Dar sper că nu o să-mi dea cu din. Nu, cred că sunt mine de trag la ei. Nu pot să și mă omoară Shake? Mai dă-i una. Nu cred, fix în acea secundă mai învia și Angelo. Aoleu. Hai că bine că am via și low, dar să mai vin și ceilalți. Am trețină să gândi. Da, cine să câștige? Nu cred, am mai înviat. Bine! Bine! Nu cred, mai trebuie. Nu, de ce? Cred că avem 2 Star Drop-uri. Nu mai are. Dar nu spică nimic bun. Nu, nici aici mai trebuie un mes să-l câștigăm neapărat ca să putem să facem. Totuși cred că aș juca cu Penny, cu skin-ul ăsta. Bun. Așa, mai... să vedem. Mamă. O, da,
Cirana deloc. Nu înțeleg. Cum Cirana deloc? Măcar bronz ai. Deci e simplu, joci 2 meciuri și ai bronz. Sau chiar un meci, nu știu, 2. E simplu. Măcar bronzul. Important e să faci un bronz sau orice să fii, măcar să ai, să nu fii chiar așa. Bun. Nu, am murit. Așa. Bun. Și cam ăsta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like și subscribe și